Vrei să conduci mașina ce-o visezi? La Carpatic Giveaways e timpul să crezi. Cumperi un ticket la un cost infim și-o poți câștiga cu efort minim. Premii în bani, telefoane, gadgeturi noi. Tot cei mai buni le aducem pentru voi. Cumperi un ticket, intri în jocul nostru. Vine ziua tragerii, simți cum crește pulsul. Poți cumpăra oricâte etichete vrei, de te simți norocos și premiu vrei să-l iei. Totul la vedere, extrageri în timp real. Premiile sunt predate de noi personal. Din pasiune pentru viteză și motoare, trei frați au pornit această provocare. CarpaticGiveaways.com e numele ales să ofere tuturor șansa la succes.